mereu pe rotile. Practic, tu mergi doar pe roți. Da, dar nu dansez. Și al doilea, mai lipsea să-mi povestești că a apărut și un elefant în visul tău și dansa cu tine și că tu dansai pe trompa elefantului. Simon, nu erau elefanți, dar se auzea o melodie. Cântată de elefanți? Simon! Luna, ești sigură că era un vis? Nu era cumva un film? Adevărul e că nu mi-amintesc bine, dar mi-a plăcut mult cântecul. Era ceva de genul... Na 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 na. Poftim, Valente! Dacă nu livrezi comenzile, ți le opresc din salariu. Ai înțeles? Aveți cronometrul? Acopere, altfel o să se răcească. Bun, gata, porniți ceasul. Nu aplauda, nu aplauda. Se caută asistent de pistă? Crezi că va merge? Eu cred că da. Ar trebui să pui anunțul și pe internet. Da, m-am gândit la ceva. Dacă le spunem fetelor să-l posteze pe canalul lor? E o idee foarte bună. Da. Da. De ce nu te duci? Să le spui tu? Eu? Da. Ce anume? Că vrem o asistentă de pistă. Nu, Pedro, du-te tu. Ești bun la capitolul relații publice. Și tu ești bun la relații Ești mai publice. bun. Ascultă-mă și du-te. Bine, bine, mă duc. Bună, fetelor, ce faceți? Bună! Suc pentru voi? Prăjituri pentru voi? Mulțumim! Fetelor, știți că eu și Pedro căutăm o asistentă de pistă? Și ne-am gândit că ne puteți ajuta postând asta în clipul vostru. Ce ziceți? Nu, nu prea cred. Dar vorbim mai târziu, bine? Pentru că aștept un telefon foarte important de la ambar. Să transformăm FB Chic al nostru în site pentru anunțuri de joburi? Asta nu e deloc cool. Nici gând. Ai întrebările? Uite-le aici, poftim. Nu, nu. Tu tai Nici totul asta. de pe listă, Delphi. Ce vrei să întrebăm? Vom improviza. Delfina! Yasmin! Punctuale, foarte bine, îmi place. Ah, zi-ne cum a fost călătoria. Cred că e incredibil atantul. Stați puțin. Nu înregistrați încă, nu? Pentru că mi s-a încrețit rău părul. Se vede rău? Nu, nu se vede deloc. Arăți minunat. Ah, și Mateo? Nu știu. De când a venit tot încerc să iau legătura cu el, dar e groaznic semnalul aici. Ciudat, noi te-am sunat fără nicio problemă. Ah, bun. Începem? Da. Partea cu Mateo, uitați după. Înregistrăm. Salut, prieteni, suntem Delphi Și Yasmin și sunteți la FB Chic. Azi vorbim cu Ambar din Cancun. Bună, prieteni! Arată-ne cum e acolo. Evident. Vreau să vă spun că locul ăsta e incredibil. Priviți. Super! Și Mateo unde este? Nu mi-ai spus să improvizăm? Mateo e un scump, uitați ce buchet de flori mi-a trimis. Nu poate fi mai scump de atât. Acum a intrat, s-a dus să-mi aducă o pahar cu suc. Dar când vine, puteți să-l întrebați orice vreți. Taie. Bun, continuăm mai târziu cu asta. Ce scump e Mateo? Dar nu înțeleg, n-ai zis că nu e acolo? Am zis ceva greșit? Continuăm mai târziu, fetelor. Mă duc să mă dau cu cremă de soare. Pa, scumpă! Mua. Ce drăguț! Bună
Bună, Mateo.